Salutare tuturor! În acest video am să vă prezint o rețetă ușoară și gustoasă de lapte de pasăre la tavă. Puneți într-o oală 1,5 litru de lapte și aduceți-l aproape la punctul de fierbere. În acest timp bateți 6 gălbenușuri de ouă împreună cu 150 de grame de zahăr și 2 pliculețe cu zahăr vanilat bourbon. Pe urmă, luați laptele de pe foc și turnați treptat câteva polonice peste gălbenușuri, amestecând cutelul. Turnați acest amestec în oala cu lapte și puneți-l pe foc. Fierbeți timp de 15 minute la foc mic, amestecând cutelul ca să nu se prindă de oală. Când s-a îngroșat puțin, luați oala de pe foc. Acum vom pregăti norișorii de albuș și va trebui să bateți 6 albușuri de ou până se întăresc puțin. Pe urmă, adăugați treptat 100 de grame de zahăr, un praf de sare și 20 de ml suc de lămâie. La mine a durat aproximativ 8 minute până am bătut aceste albușuri de ou. Acum turnați laptele într-o tavă adâncă și cu ajutorul unei cupete înghețată formați norișorii și puneți-i în tavă peste lapte. Introduceți tava în cuptorul preîncălzit la 130 de grade Celsius și gătiți timp de 15 minute. Lăsați tava câteva minute la temperatura camerei, pe urmă răciți laptele de pasăre în frigider pentru cel puțin 2 ore. Serviți laptele de pasăre cu scorțișoară rasă deasupra sau cu ce vă place vouă. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!